cântă cerul înstelat și pământul îl urmează. S-a născut un împărat, el în veșnicii tronează. Un fiu mic, fără de vină, s-a născut în ieslă jos. Originea e divină, e pruncul cel sfânt, Hristos. Cerul întreg îl privește, e atât de minunat. Om cu înger se înfrățește să-l slăvească pe împărat. Este pace și iubire, căci s-a născut Mesia. El aduce fericire, el ne-a dat din viața sa. Se aud cântări de slavă, căci despre el s-a aflat. Se vestește în lumea întreagă despre pruncul minunat. Ieslea a fost adăpost, căci acolo s-a născut. Iisus, împăratul nostru, jertfă vie s-a făcut. Moartea să nu ne atingă, nemurirea să o aflăm, dragostea să nu se stingă, la ceruri cu el să stăm. Slavă cu toți să-i dăm, glorios în veci să fie, pe-a sa cale să urmăm, spre a lui împărăție.